Ok, în ceea ce îi privește pe Taur, dragii mei, la voi, cu eclipsa aici în casa a cincea, focusul este pus pe dezechilibru sau dezechilibrele care au loc în viața voastră în această arie. Casa a cincea are legătură cu creativitatea, cu copiii, cu hobby-urile noastre, da? Cu modul în care ne distrăm. Este casa iubirii, a copilului interior, este casa ego-ului nostru, casa unde ne jucăm sau unde învățăm să ne jucăm, da? Sau unde învățăm jucându-ne, da? Um, Casa 5 fiind casa ego-ului, aici putem să vorbim despre narcisism foarte mare sau un fixism pe care îl aveți unii dintre voi în ceea ce vă privește pe voi ca autoexprimare. Poate sunteți foarte egoici, mândri, poate fi foarte rigizi în ceea ce vă privește, poate nu acceptați niciun fel de critică din partea celorlalți, singurul critic sunteți voi, este ok să fie așa, însă aici este vorba despre ok, ceva trebuie să se termine pentru că nu este ok în ceea ce vă privește. Dezechilibrul are de văzut cu anumite semnale pe care corpul tău îl dă, da? Dacă ego-ul tău te face să te manifesti sau să te comporți într-un fel foarte strict, rigid, critic și, nu știu, poate adicția aici, pentru că e casa distracției, poate unii dintre voi sunteți prea pe distracție toată ziua de fiestă, cum se zice, sau aveți iubite la tot pasul, da? Chiar dacă poate aveți o relație. Putem să vorbim despre multe lucruri în această casă. Este o casă în care vrem să fim, este casa scenariului vieții noastre, în care vrem să fim valorați, văzuți și așa mai departe, însă pe energia fecioarei aici vorbim despre um, într-un mod foarte, Doamne, dacă eu nu văd rezultate concrete, pentru că eu merit asta, um, corpul se resimte. Da. Pot exista probleme de sănătate în în legătură cu această arie din punct de vedere egoic, din punct de vedere al auto, al exagerării într-un fel sau altul cu văzutul, cu a fi văzut, cu a fi apreciat, cu a fi valorat în exces. Pe de altă parte, oglinda, să spunem, sau cealaltă fațetă a casei cu numărul 5, cum aici se află creativitatea noastră sau, cum am spus, hobby-urile noastre, uh, spontaneitatea, distracția. Pe partea cealaltă poate exista varianta ca alții dintre voi să nu aveți niciun hobby, să nu îndrăzniți să vă arătați pe scenă, să nu îndrăzniți să cereți anumite lucruri pe care le meritați, să nu vă distrați absolut deloc, stați tot timpul și pierdeți timpul unde? Pe celălalt pol. Pierd timpul fac planuri de viitor iluzorii, visez cai vers pe pereți, pierd timpul pe rețelele de socializare, casa 11 are legătură cu rețelele sociale. Așa că nu rămâne decât fiecare dintre noi să ne auto-observăm și să vedem unde avem nevoie să facem schimbări. Da. Așadar, toate obiceiurile nesănătoase, că sunt din punct de vedere al distracției, că sunt din punct de vedere al lipsește distracția totalmente din viața mea, că sunt din punct de vedere egoic al amanților, amantelor, că sunt din punct de vedere al cailor verzi pe pereți, al planurilor iluzorii care Saturn aici încearcă să-ți arate că îți arate ce se poate concreta din acele planuri de viitor sau viziune de viitor pe care tu o ai și ce nu se poate concreta. Trebuie să echilibrezi această axă pentru că este axa creativității, însă trebuie să fie sămânța se plantează în această perioadă ca în următoarele 6 luni de zile să începi să vezi rezultate. Încearcă să-ți schimbi, nu știu, modul de viață.
Dacă ești prea exagerat în, după cum am zis, fiestă, nu știu, prea multă distracție și așa mai departe, sau creativitate excesivă, însă creezi haotic, da? Fă schimbările în așa fel încât să începi să creezi într-un mod practic, într-un mod, cum spun, cu picioarele pe pământ, da? Ca energia fecioarei cu adevărat, pe pozitiv. Um, să-mi... Am uitat să-mi iau aici foile astea în care să nu pierd absolut niciun fel de informație, da? Pentru că fecioara pe pozitiv vorbește despre eficiență. Orice creezi trebuie să fie un lucru bine făcut. Despre atenție pe detalii, fii foarte atent la detaliile în forma în care creezi anumite lucruri, da, proiecte, pot fi, habar n-am, modul în care te exprimi trebuie să fie unul eficient și serviabil, da, nu egoic, atenție aici, amestecătura asta cu ego-ul poate avea repercursiuni în ceea ce vă privește. Copii, este casa copiilor. Ce să zic, relația cu copiii voștri poate că unii dintre voi, dacă aveți copii, poate fi o relație destul de rigidă pentru unii dintre voi sau destul de, pe cealaltă parte, în oglindă, poate fi o relație destul de, hai să o numim, superficială. Fiind casa iubirii, aici nu vorbim despre iubiri solide, ci vorbim despre iubiri superficiale, de aia este casa amanților, ca să ne înțelegem, da? Relația cu copiii poate fi superficială. Aici trebuie revizuită acest comportament în cazul în care este superficial cu copiii voștri. Luați-vă copiii în serios, vedeți ce nevoie au și ei, fiți un părinte într-un fel sau altul care să-și ghideze copiii nu din punctul lui de vedere rigid, ci introduceți și din punct de vedere mental mai multă deschidere, mai multă, din nou, creativitate în ceea ce privește implementarea altor idei. Ajutorul, după cum am spus, vine din partea acestui trigon între Pluto, Uranus, da? Care te poate ajuta să vezi unde și ce fel de schimbări poți să faci în ceea ce privește acest dezechilibru. Pe partea sau în legătură cu Uranus vorbește despre o nouă mentalitate, însă aici în casa 2 poate fi vorba despre faptul că despre autostima ta. Ori tu ai o autostimă extrem de sănătoasă sau, mă rog, solidă, dacă vrei, nu neapărat sănătoasă, solidă, ai o părere foarte bună despre tine, aici casa 10, casa carierei sau a imaginii publice, vrei să-ți păstrezi imaginea de persoană respectabilă, vrei să-ți păstrezi puterea la jobul tău sau imaginea pe care vrei să o păstrezi este una fără pată, da? Când noi ne dorim, pentru că dacă aici vorbim despre implicarea ego-ului, a unei imagini pe care vrem să o proiectăm sau să o păstrăm și a unei autostime sănătoase, să zicem, sănătoase, solide, vreau să zic, pardon, atât Uranus cât și Pluto îți arată niște lucruri pentru că sunt retrograde ambele planete. Pluto îți arată ce schimbări trebuie să faci în legătură cu această imagine pe care tu vrei să o păstrezi, respectul în societate poate să fie aici în casa 10 pe care tu vrei să ți-l păstrezi. Uranus vrea să vezi ce schimbări poți să faci în ceea ce te privește, în ceea ce privește acea autostimă, fie ea solidă, poate nu este tocmai, da, poate fi de fațadă din nou, pentru că aici avem Gemenii. Dai impresia că ești o persoană extrem de puternică, extrem de, nu știu,
originală, spontană, curajoasă, habar n-am, zi cum vrei tu, da? O imagine perfectă, însă tu știi cel mai bine pentru că la tine tu simți toate lucrurile. Ajutorul din partea acestor planete vine să-ți arate ce schimbări trebuie să faci ca să poți să implementezi, da? Fă schimbări în acea imagine pe care vrei să o păstrezi, devină acea persoană originală, acea persoană care, hai să spunem, are o gândire extrem de deschisă, da, acea persoană liberă din punct de vedere al gândirii, da, cu perspective foarte clare de viitor, demonstrează sau cel puțin implementează în tine să fie așa, nu să fie doar o imagine, da? Pentru că ambele hai să spunem așa, zone vorbesc despre o certă fațadă, da? Tu poți părea că ai o autostimă bună, însă tu știi cel mai bine. Poate că e doar din ego inflamat. Pe cealaltă parte, după cum am spus, poate exista posibilitatea să nu. Să se întâmple exact invers, să nu aveți, după cum am zis, niciun soi de hobby, să nu aveți niciun soi de așa, să vă pierdeți timpul pe rețelele sociale, să nu conștientizați că pierdeți timpul și că sunteți, nu știu, cu foarte multe iluzii în capul vostru și să nu existe o autostimă bună absolut deloc, să aveți probleme chiar de autostimă, stând încuiați în casă toată ziua, ne distrându-vă absolut deloc, ne ocupându-vă timpul decât cu rețelele de socializare, pierzând tot acel timp prețios pe care nu ne-l dă nimeni înapoi. Aici Saturn poate să vină și să zică tic-tac, tic-tac, trece timpul, câți ani ai pierdut pe rețelele de socializare, aiurea. Aici vorbim despre, ok, ocupă-te de autostima ta, fă schimbări aici. Da? Uranus îți cere să faci schimbări în ceea ce privește relația cu tine însuți, să-ți construiești o autostimă sănătoasă și, într-adevăr, aici cu Pluto este vorba să văd, hai să zicem așa, ce trebuie să schimb în ceea ce privește imaginea cu care mă alimentez, pentru că aici poate să fie vorba despre persoane care au o poziție extrem de, nu știu dacă neapărat înaltă sau bună, din punct de vedere al carierei, da? Vorbim de persoane care au, nu știu, uite, ești șef, habar n-am, o poziție înaltă mă refer, da? Cu care tu te mândrești, însă de cel puțin 6 luni de zile aici, Pluto ți arată o altă fațetă a acelei poziții pe care tu o ai avut-o. Și aici e vorba despre, ok, până când tu nu vei vedea că trebuie să faci schimbări probabil și în carieră sau în acea poziție, să accepti că nu mai e ce a fost, să accepti că tu nu ești doar imaginea poziției tale din punct de vedere financiar sau al carierei. Uite-te mai bine cât de bine te simți cu tine. Ocupă-te de autostima ta cu adevărat, să o faci sănătoasă, nu să fie o fațadă. Aș spune că e destul de impactant în ceea ce privește pe Taur, da? Atât ascendent cât și soarele în Taur. Pentru că li se cer schimbări foarte mari, schimbări în ceea ce privește relația pe care o au cu ei, cu corpul lor, cu
uh, cum se spune, cu imaginea lor, imaginea, tot ce ține de imagine, atinge imaginea la nivel foarte personal pentru tauri. Așadar, dragii mei, schimbări, schimbări, schimbări. Dacă vorbim despre ego, voi știți, voi trebuie să știți cum să faceți ajustările în așa fel încât de acum înainte să vă construiți cu adevărat baze solide în ceea ce vă privește, în ceea ce privește noi maniere de a vă prezenta, noi maniere de a vă autoexprima, noi maniere de a lăsa, poate a învăța să vă controlați ego-ul, pentru că vă pune destul de multe piedici în ceea ce vă privește cu adevărat din punct de vedere al al unui ego echilibrat și sănătos. Despre asta vorbim, da. Da, dacă ați rămas cu dubii, scrieți în comentarii și voi încerca să vă clarific în cazul în care n-ați înțeles ceva. Vă pup, dragii mei!